Salutători susțineri, astăzi vom discuta despre un nou desen care va veni pe Nickelodeon în luna iulie. Ca de fiecare dată, nu trebuie să ne cesc și vreți ca să nu te să ne sigur de treabă. Nickelodeon a dat drumul la o nouă serie numită Middle Post, care va urma povestea unui fost nor de ploaie, un poștaș curajos și o morsă magică care merge cu aceștia. Nickelodeon a dat drumul la o nouă serie animată originală, Middle Post, titlul care este în loc, care combină personajele ciudate cu aventuri hilare, cum putem noi spune așa, prietenii necuitintă și alte mai departe. Creat și co-executiv produs de John Davick 3, adică al treilea, acesta a fost și regizor storyboards pentru SpongeBob SquarePants. Seria va urma o poveste a unui nor de ploaie, fost nor de ploaie, un poștaș curajos și o morsă magică ca animal de companie pentru aceștia, în timp ce livrează pachete locuitorilor nebrâșnici din undele Middle Post. Și seria va fi una 2D cu 20 de episoade produse de Nickelodeon Animation Studio din Burbank și Dave Johnson, care servește ca producător pentru editor și pentru producția principală, iar stilele suplimentare de distribuție și odată a premierii vor fi anunțate în curând, în luna iulie. Printre aceste noutăți care au venit cu acest nou desen, cei de la Nickelodeon au mai pregătit și au anunțat că va reveni și Big Nate-ul, apoi va veni Camp Coral SpongeBob Under Ears, cum am discutat în tema anterior, și un al doilea sezon pentru desenul de Casa Grandes. Cam atâtea informații avem cu acest desen nou, sperăm că va fi unul tare, cred că va fi pentru copii și acum să vedem ce va fi. Voi ce credeți? Acest nou desen va fi unul tare? Nickelodeon oare a ales cu încredere această idee de desen? Scrieți-mi în comentarii și noi sigur ne vedem în alt episod. Ceau, les!